Regatul Ungariei a atins apogeul militar în epoca lui Vlad Țepe. Regele Matia Corvin, seniorul acestuia, nu a fost doar un protector al culturii și cel care a introdus cultura renașterii în Ungaria. În mod foarte surprinzător pentru unii, care se gândesc doar la ce a pățit Țepe și la porunca regelui, Matia a fost și cel care a reorganizat și întărit sistemul militar din Regatul Ungariei. Fără el, evenimentul Mohacs și căderea Ungariei în fața otomanilor s-ar fi întâmplat mult mai devreme. Matia a găsit rețeta de succes transformând armata Ungariei până la moartea sa în aprilie 1490 într-un coșmar al otomanilor la Dunărea Superioară. Astăzi vă răspundem în sfârșit la zecile de cereri și vă arătăm ce s-a aflat în spatele acestei ultime perioade de glorie militară a Ungariei medievale. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie militară otomană și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Episodul de astăzi este produsul unei colaborări cu un prieten al canalului și viitor invitat în podcasturile noastre. O rundă de aplauze deci pentru Florin Nicolae Ardelean, doctor în istorie militară și specialist în armata Principatului Transilvaniei. Profilul și publicațiile lui le găsiți aici, pe academia.edu. Facebook-ul oamenilor de știință. Banderiile nobiliare. Ca peste tot în Europa medievală, un rol esențial al nobilimii din Regatul Ungariei era cel de războinici, belatores. Acest rol se materializează în două ipostaze. 1. Banderiile baroniale de la banderium, steag. Marea nobilime dispunea de contingente de câteva sute de soldați ridicați dintre vasali sau familiarii, cum se numeau ei pe atunci, adică dintre nobilii mici și mijlocii. La aceștia se adăugau desigur și mercenari de diferite origini. Aceste banderii erau aproape exclusiv de cavalerie, fiindcă, la fel ca și la otomani, așa cum v-am explicat aici, și armata Ungariei era una covârșitor călare. 2. Insurecția nobiliară sau oastea generală, exercitus generalis, care cuprindea pe toți nobilii țării, indiferent de averea lor. Aceasta era de obicei mobilizată pentru războaie defensive, când amenințările erau groase de tot. Întocmai baronilor săi, regele avea și el propriul său contingent de cavaleri ai curții care alcătuiau banderia regală. În timpul lui Matia Corvin, mărimea acesteia, formate mai ales din cavalerie grea, au oscilat între 1000 și 2000 de oameni. Nobilimea și în special banderiile baroniale au fost mobilizate frecvent în anii 1458-1466, atât pentru războaiele din vest, cât și pentru a apăra frontiera sudică împotriva incursiunilor otomane. În timpul lui Matia, banderiile baronilor și prelaților au devenit un fel de armată quasi permanentă, la fel și în cazul celor care dețineau funcții esențiale în ținuturile de frontieră, precum banul Croației și Slavoniei, care aveau obligația de a întreține o banderie de cel puțin 400 de oameni. Nobili sârbi, precum Vuk Branković sau membrii familiei Iacșici, refugiați în teritoriul Regatului Ungariei din cauza expansiunii otomane, sau voievodul nostru favorit, Vlad Țepeș, în anii 1470, așa cum v-am arătat aici, prestau și ei militar pe frontieră, în special cu detașamente de cavalerie ușoară, husari. În această perioadă, ponderea cavaleriei ușoare a crescut semnificativ. Prin mobilitatea lor ridicată, husarii erau mai eficienți în raidurile din zona de frontieră decât cavaleria grea. Ei au reprezentat răspunsul dat de unguri războiului de uzură, attrition warfare, așa cum se zice în engleză, practicat de otomani. Vedeți aici în acest short. Chiar și garnizoanele permanente ale cetăților de la frontiera sudică a regatului aveau în componență mai mulți husari decât infanterie. Mobilizarea în masă a nobilimii, adică insurecția nobiliară, nefiind o soluție prea eficientă, regele a recurs ocazional la impunerea unor taxe extraordinare de război. Astfel, în practică, nobilimea mică și mijlocie avea posibilitatea de a-și răscumpăra obligațiile militare prin plata unor impozite proporționale cu mărimea domeniilor stăpânite. Insurecția nobiliară a fost proclamată, spre exemplu, în martie 1463 pentru expediția anti-otomană
din zona de frontieră. După câteva luni de campanie, la începutul toamnei, o mare parte a nobilimii a fost lăsată la vatră. Au fost păstrate însă banderiile baronilor și episcopilor. Țărănimea și orășenii. În contextul expansiunii otomane, regele Sigismund de Luxemburg s-a văzut nevoit să găsească o metodă de a spori efectivele armatei maghiare. O soluție a fost sistemul de recrutare, conscripție, proporțională de țărani de pe domeniile nobiliare, adică 1 oștean la 10 iobaci. Uneori, criteriul de recrutare era mărimea domeniului deținut de fiecare nobil, adică numărul de porți fiscale, sesii, unități de impozitare alcătuite dintr-un număr variabil de gospodării, porte. Din acest motiv, istoricii numesc această structură militară miliția portală. Ca și predecesorii săi, Matia Corvin a menținut acest sistem de recrutare, dar încă de la începutul domniei sale a încercat să-l eficientizeze. În dieta din Szeged, decembrie 1458, ianuarie 1459, regele împreună cu reprezentanții stărilor au decis să mobilizeze un oștean la 20 de iobagi. În mod excepțional, recrutarea a fost extinsă și la domeniile bisericii, ale baronilor și la domeniul regal. Recruții urmeau să lupte în steaguri organizate în funcție de comitatul de origine și erau scutiți de plata censului. Pentru a evita abaterile de la acest regulament, regele a ordonat realizarea unor conscripții, conumerationes, adică întocmirea unor registre cu o evidență cât mai exactă a numărului de iobaci care trăiau pe diversele domenii ale țării. Din păcate, altfel decât în cazul otomanilor, aceste registre nu ni s-au păstrat. Ocazional, obligația de a trimite un număr de soldați proporțional cu numărul locuitorilor era extinsă și asupra orașelor. Majoritatea așezărilor urbane din regatul Ungariei dispuneau de miliții locale, de dimensiuni reduse, alcătuite din așa numiții drabanți, infanteriști purtători de arme de foc. Proporția de recrutare oscila de la un an la altul. În 1463, de pildă, rata conscripției era de un călăreț la fiecare 10 țărani. De data asta însă, legislația nu este foarte clară în privința originii recrutului. Acesta putea fi obag local, ori mercenar plătit, venit din altă parte. Mercenarii și profesioniști. În a doua jumătate a secolului XV are loc o creștere fără precedent a numărului de mercenari în armatele Ungariei. Aceștia erau deopotrivă străini și localnici, nobili și oameni de rând, plătiți pentru serviciile lor militare. Solda era primită de obicei doar pe durata campaniei. Dintre mercenarii străini care au luptat în armata lui Matia, cei mai remarcabili erau cehii și moravii. O parte din ei proveneau chiar din cadrul unor comunități stabilite în nordul Ungariei încă din anii 1430. În documentele de epocă ei apar uneori sub numele de husiți. Veteranii războaielor husite s-au amestecat cu elemente locale, care au preluat stilul lor de luptă bazat pe utilizarea armelor de foc și a taberelor fortificate cu care legate cu lanțuri între ele. Wagenburg. Grupuri de mercenari husiți au participat la campaniile tatălui său, Iancu de Hunedoara. Matia s-a folosit de mercenari în special în a doua parte a domniei sale, în războaiele duse împotriva casei de Habsburg. Mercenarii nu se mai diferențiau prin origine, ci mai degrabă prin tipul de armament folosit. Potrivit lui Antonio Bonfini, cronicarul curții regale, mercenarii regatului său se grupau în 3 mari categorii. 1. Cavaleria grea, așa numiții armigerii, cu solde lunare de 5 florini aur. 2. Cavaleria ușoară, husarii, plătiți cu 10 florini pe 3 luni de zile, deci peste 3 florini pe lună. 3. Infanteria. Aceasta era la rândul ei împărțită în subcategorii, în funcție de armamentul utilizat. Pedeștrii, înarmați cu sulițe lungi, armatii, purtătorii de scuturi și pavize, clipeatii și purtătorii de arme de foc, pixidari sau sclopetari. Într-o scrisoare, regele Matia ne descrie cum operau soldații săi pedeștri. Aceștia erau dispuși în careuri în care primele 2 categorii de infanteriști îi protejau pe archebuzieri, care constituiau principalul element ofensiv. Astfel, infanteria plătită a Ungariei nu era exclusiv dependentă de taberele întărite cu care, Wagenburg. Ea era capabilă să execute manevre de luptă moderne pentru acea perioadă, manevre care devin preponderente abia un secol mai târziu, prin așa numitele pike and shoot formations.
Menținerea armatelor mari de mercenari a exercitat o presiune foarte mare asupra finanțelor regatului, motiv pentru care Matia a pierdut mult din simpatie spre sfârșitul domniei sale. În fine, să demonăm un mit. Denumirea de Armata Neagră, referitoare la trupele de mercenari ale lui Matia Corvin, a fost folosită abia după moartea regelui. Aceasta vine cel mai probabil de la porecla capitanului Johann Haugwitz, căruia îi se spunea cel negru. Recrutarea și adunarea. În Ungaria medievală existau două tipuri de serviciu militar, ceea ce influența implicit și modalitatea de recrutare. 1. Serviciu militar ca obligație feudală, adică obligația, în special a nobililor, de a merge la oaste în schimbul unor libertăți și privilegii. 2. Serviciul militar plătit, adică mercenari. În practică, cele două sisteme nu se excludeau reciproc. De pildă, un nobil care participa pe cheltuiala proprie la o campanie defensivă timp de 2 luni avea dreptul la soldă dacă era reținut o perioadă mai îndelungată și mai ales dacă lupta în afara granițelor regatului. Recrutarea mercenarilor, în special a celor străini, se făcea prin contacte încheiate cu capitanii acestora. Astfel de contracte includeau detalii despre durata serviciului, care de obicei era limitată la 3 luni de zile și în mod excepțional prelungită, cuantumul soldei, dar și standardele de înarmare. Pregătirea unei campanii militare era un proces de lungă durată. Un prim pas era convocarea unei diete care să stabilească condițiile de mobilizare a elementelor militare locale. Banderiile, detașamentele comitatelor, miliția portală. La acestea se adaugă desigur stabilirea impozitului extraordinar pentru finanțarea respectivei campanii. Din motive pragmatice, oastea se mobiliza de obicei toamna, după strângerea recoltelor. Acesta era momentul optim pentru aprovizionarea armatelor, iar nobilii care putuseră supraveghea liniștiți strângerea recoltelor de pe domeniile proprii nu erau nici prea deranjați în eventualitatea că o parte, chiar și foarte mică, de iobagi trebuia să plece la oaste. Mărimea armatelor medievale maghiare. Efectivele armatelor lui Matia Corvin au oscilat semnificativ în funcție de specificul fiecărei operațiuni militare. Este important să înțelegeți că chiar și pe durata unei campanii, numărul soldaților fluctua destul de mult. Rare ori se întâmpla ca toată armata să fie concentrată într-un singur loc sau să mărșăluiască împreună. Detașamente noi soseau pe măsură ce regele se apropia de principalul său obiectiv strategic, iar anumite trupe erau uneori lăsate la vatră după un timp. Ce veți auzi în continuare practic confirmă ce am învățat în acest episod. Să aruncăm mai întâi o privire pe câteva exemple concrete. În toamna anului 1458, la începutul domniei sale, deci, Matia Corvin a reușit să mobilizeze o armată de 12.000 de oameni pe care i-a condus spre Belgrad. Această armată nu includea trupele din Transilvania și nici pe cele din Croația și Slavonia. În 1463, în expediția pentru cucerirea cetății Iaițe, armata lui Matia se ridica la 19.000 de oameni conform unor rapoarte venețiene, dintre care 12.000 de călăreți din banderiile marilor nobili, 2.000 de călăreți în banderia regală și 5.000 de trupe de infanterie recrutate în părțile de nord ale regatului. Armata deținea și piese de asediu, atât mecanice, un fel de scorpioni care apar în surse sub denumirea de spingards în engleză, cât și bombarde. Ca o mică observație, și istoricul maghiar Tomasz Paloșfalvi estimează efectivele totale ale armatelor lui Matia la aproximativ 20.000 de oameni. Asediul cetății Șabaț, 1475-76. Această cetate era un avampost otoman construit din lemn și pământ pe malul sudic al râului Sava. Era o bază pentru raidurile otomane în teritoriile de frontieră ale Ungariei. Se presupune că inițial campania lui Matia trebuia să aibă loc în colaborare cu Moldova și țara românească. În acest context, o parte din trupele mobilizate pe parcursul anului 1475 au fost trimise în Transilvania. Planificarea expediției a început în luna mai, când Dieta a votat o taxă excepțională pentru susținerea efortului de război. Efectivele acestei armate sunt greu de apreciat, însă faptul că regele a decis să organizeze 4 coloane de marși diferite pentru a face posibilă aprovizionarea în teritoriu este un indiciu pentru o concentrare mare de forțe. Fiind vorba de un asediu, au fost mobilizate și efective importate de infanterie, divizate în 2 contingente: infanteria boemă
și infanteria maghiară. O sursă italiană din această perioadă afirmă, evident exagerat, că Matia ar fi dispus de 16.000 de mercenari străini recrutați din Boemia, Moravia și Silezia și 14.000 de soldați ridicați din teritoriul regatului. Faptul că numărul mercenarilor depășește pe cel al trupelor locale, deloc probabil în epocă, și că cetatea Șabaț era apărată de numai 1200 de soldați otomani, decade această sursă la nivelul ridicol. Doar nu se duceau ungurii cu tunurile la vâna de vrăbi. Înzestrarea cu armament și echipament logistic a acestei armate este însă impresionantă. Conform unui raport german, aceasta dispunea de 12 mortiere, peste 350 de piese de calibru mediu și mic, 5.000 de arme de foc portabile, 2.000 de boi pentru tracțiunea artileriei, dar și pentru aprovizionare, 3.000 de căruțe și 330 de embarcațiuni fluviale. 1487. Pe baza descrierii lui Bonfini, armata lui Matia ar fi avut 20.000 de călăreți, cavalerie grea și mai ales cavalerie ușoară și 8.000 de pedestrași. Aceste efective ar fi fost atinse după cucerirea orașului Wiener Neustadt și a reprezentat apogeul armatei maghiare din punct de vedere al mărimii. Potrivit estimărilor aceluiași istoric Palos Falvy, costul de întreținere pe 3 luni al acestei armate, care era dominată însă de mercenari, se ridica la 300-350 de mii de florini aur, ceea ce reprezenta cam jumătate din veniturile regale anuale. În realitate, această armată nu a fost menținută la efectivele sale maxime decât pentru foarte puțin timp, iar o parte însemnată din resursele necesare întreținerii ei erau extrase din teritoriile cucerite. Precum ați observat deja, aceste cifre sunt deduse din izvoare narrative, pline de exagerări ori dezinformări și nu din documente ori registre birocratice interne, care sunt baza unei cercetări sigure, așa cum este parțial cazul la otomani, de la care ne-au supraviețuit integral ori parțial registre de recrutare din această perioadă. Dacă la otomani știm sigur câți locuitori dintr-o regiune erau înregistrați cu obligații militare, în cazul Ungariei nu putem decât deduce. Iar în cazul țărilor române cu precădere și cu regret, în mare parte doar specula. Este însă evident că dacă maximul efectivelor armatei lui Matia Corvin la apogeul gloriei sale era pe la 25.000 de oameni, nici Muntenia și nici Moldova nu puteau aduna nici măcar o treime din această sumă. Războiul este extrem de scump și din acest motiv conducătorii îl folosesc doar ca pe o ultimă soluție. Dacă v-a plăcut acest episod și mai ales de Florin, vă rugăm să nu pregetați cu laudele aici în comentarii. Iar dacă doriți să aflați mai multe, dar și să-i sprijiniți munca de cercetare, îi puteți comanda aceste cărți, care sunt scrise într-un format și la un preț accesibile publicului larg internațional. Ne puteți solicita desigur și noi episoade în care să profităm de expertiza lui, însă numai după ce ați îmbălsămat butonul de abonare și clopoțelul de atenționare, fiindcă altfel hrăpărețul Argorin nu ne va promova cum se cuvine. Până la reîntâlnire, eu dau slavă măriei sale Vlad, partenerul politic hrăpăreț al lui Matia, care amândoi vă mulțumesc pentru onoare și vă transmit prin mine umilul dumneavoastră logofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.